Și fiindcă astăzi este un timp atât de frumos afară și fiindcă tocmai am terminat de biciclit, azi vom povesti puțin despre timp, despre ce înseamnă acesta, despre trecutul nostru, despre ancorarea noastră în trecut și trăirea în prezent. Dacă de fiecare dată când trăim azi, momentul acesta, ne vom gândi mereu numai la ce a fost ieri, ce am trăit ieri, ce am trăit acum 5 ani, 10 ani, 20 de ani, 30 de ani, vom rămâne mereu ancorați în trecut. Și ori de câte ori retrăim experiențele trecutului, de fapt și de drept nu facem decât să întărim aceste experiențe și să le retrăim de fiecare dată. Și noi, în loc să trăim în prezent, vom trăi în trecut, vom trăi mereu în aceleași stări pe care le-am trecut odată și încă o dată și încă o dată. Dacă cândva, când eram copil, am fost bătut, sau dacă cândva, când eram copil, jucam la jocuri de copii și de fiecare dată pierdeam și adunam frustrare și adunam emoții. Toate emoțiile astea negative și toate trăirile noastre trecute negative, să știți că sunt acolo în trecut. Ele s-au terminat și nu mai trebuie trăite azi. Azi este momentul când trăiești pentru momentul acesta, pentru momentul de ceea ce faci acum. Viitorul este la fel un timp iluzoriu. De fapt și de drept tot ceea ce gândim pentru viitor nu este decât o idee, ceea ce vrem să devenim sau ceea ce vrem să facem. Dar pentru a ajunge la acel viitor care ne dorim și cum ne dorim să fim sau cum ne dorim să facem sau ce dorim să facem, va trebui să scriem azi ceea ce avem de făcut și azi va trebui să începem cu pași mici, să mergem către viitorul pe care îl construim. Și nu uita că cel mai important lucru este ceea ce faci azi în momentul acesta. Ce atitudine iei astăzi vis-a-vis de corpul tău, vis-a-vis de ceea ce mănânci, vis-a-vis de sport, vis-a-vis de afaceri, vis-a-vis de munca ta, vis-a-vis de orele pe care le petreci în fața calculatorului sau orele care le petreci jucându-te acolo pe calculator, să știi că azi va influența viitorul tău. Și dacă îți dorești ca viitorul tău să fie mai bun decât ce ai trăit în trecut, cu siguranță va trebui ca astăzi să iei cu totul alte acțiuni. Va trebui să înveți din greșelile trecutului și din experiențele urâte ale trecutului, să le ștergi cu buretele, să iei doar învățămintele alea bune care să te propulseze către viitorul tău și tot ce ai învățat și tot ce ai simțit bun în trecut să aduci mereu în prezent pentru a te putea motiva către viitorul tău. Este un joc de cuvinte, într-adevăr, pendulăm mereu din trecut către viitor, dar ceea ce trăim astăzi, ceea ce facem astăzi contează cel mai mult. Fiindcă, prietene, viitorul încă nu există. Depinde de tine să construiești la el în fiecare zi, depinde de tine să scrii acolo, depinde de tine să plănuiești și în momentul ăla să începi să îți execuți planul. Să te focusezi pe acest plan. Focusare înseamnă fiecare fibră nervoasă, F de la fibră nervoasă, a găsit oportunitatea de a se concentra asupra unei utilități speciale. Tocmai de asta, prietene, să știi că tot ceea ce faci azi, tot ceea ce faci acum, tot ceea ce mănânci acum va forma pentru tine viitorul. Deci, prietene, dacă vrei cu adevărat să devii mai bun decât ești acum, dacă vrei cu adevărat să devii mai puternic decât ai fost până acum, învață din greșelile trecutului, trăiește în prezent și plănuiește doar pentru viitor. Și apoi urmează pas cu pas pentru dezvoltarea ta personală. Prietene, la fel poți să faci și cu creșterea copiilor și cu viața ta de afaceri și cu viața ta de business, de familie. Cu toate acestea poți să le iei pas cu pas și să le plănuiești, să-ți imaginezi cum va fi viitorul, dar nu trăi prea mult în viitor. Lasă acolo un 10 minute, 15 minute, ți ajunge, prietene. În rest, ai 8 ore azi sau 10 ore astăzi, învățând din greșelile trecutului să construiești azi pentru viitorul pe care ți-l dorești. Te salut, prieten drag, să ne vedem cu bine la subiectul de mâine.